același obiectiv, unde am postat panoul, da? Să începem astăzi să poarta culisantă pe șină. La fel ca și la panou, toate cursurile necesare montate se lucrează la pachet. Avem șina, care se prinde sub corpul de beton sau dale, cum este aici, cu șuruburile pentru beton. Sistemele de ghidare superioare ale porții, care se fixează cu expanderile lucrate la pachet și câteva scule de care avem nevoie. Zic să începem. Asta este sistemul de ghidare. La pachet vin două bucăți, unul pentru zona de închidere și unul pentru zona de deschidere. Se poziționează astfel încât poarta să încapă de desubt. În cazul ăsta, sistemul de ghidare merge chiar sub pălăria stâlpului, dar sunt cazuri în care stâlpul este mai înalt și atunci îl poziționăm astfel încât poarta să vină la 1 cm, 2 sub sistemul de ghidare. Se fixează cu conexpanderile livrate la pachet și se lasă 2 cm față de marginea interioară a stâlpului, astfel încât poarta, când se închide, să vină până la marginea exterioară a sistemului de ghidare. Facem asta acum. Repetăm aceeași operație și în partea cealaltă. Gata și sistemul de ghidare. Poziționăm prima rolă și de-abia după ce așezăm poarta, o să așezăm și a doua rolă. Ca să fim siguri unde poziționăm poarta, măsurăm o cotă din stâlp până la marginea din interiorul curții a rolei de ghidare. Asta trebuie să fie dimensiunea minimă la care poarta va sta așezată. Continuăm prin a poziționa șina pe care culisează poarta. Să dăm un semn într-un capăt, al doilea semn în celălalt capăt, tragem o sfoară, poziționăm șina astfel încât să fie coliniară.